Bună ziua, sunt profesorul Bratu și vreau să vă vorbesc astăzi despre congresul de la Brașov, despre întâlnirea noastră de acolo și despre ce am de gând să vă vorbesc. Vom vorbi în principiu despre sinusul maxilar, atât la hands-on cât și la prezentarea teoretică, și vom aborda cam toate aspectele care țin de această parcare deschisă în care toată lumea dorește să intre ca să poată să trateze pacienții. Această parcare nu este așa de simplu de accesat și rezervă deseori surprize foarte interesante. Participanții care vor veni la aceste cursuri vor învăța atât surprizele, cât și modalitățile cele mai moderne de a le evita și de a trata pacienții cât mai bine în vederea unui succes chirurgical și nu numai, cât și a unui succes protetic. Sinusul maxilar este o fata morgana uneori, dar dacă știi drumul, poate fi un drum sigur și bine bătut de mulți alții înaintea noastră. Întrebarea este câți dintre noi știm acest drum, știm cât este de complicat și realizăm cât de mult putem să greșim dacă nu suntem atenți. Așa că vă aștept la Brașov, să sperăm că veți pleca cu multe informații noi despre un subiect uneori vechi.